Adică nu Sandu Geamănu. Sandu Geamănu e mort de mult. Ilie Alexandru, de când l-am cunoscut pe Dumnezeu. Dacă cineva vrea să pună cu mine, se pune cu Dumnezeul meu. Dumnezeul meu care îl slăvesc și merg la biserică de 2 ori pe săptămână. Vreau să spun, chiar mă bucur că pot să fac afirmația asta, că Dumnezeul meu este un Dumnezeu puternic. Sunteți un om credincios, văd. Sigur că da. L-am cunoscut pe Dumnezeu în urmă cu 7 ani de zile, încercând din zi în zi și din an în an să mă apropii cât mai mult și să mă debarasez de trecutul meu și chiar de acel palmares infracțional care nu face plăcere să-l... Asta e bine, dar totuși cum ajungeți astăzi să fiți acuzat practic sau suspectat, să spun așa, să nu spun acuzat, suspectat că ați plănuit într-un fel sau altul sau ați ajutat la arestarea lui Gigi Becali? Da. Întotdeauna și încă din geneză, din facerea lumii, Satan așa a trebuit să-și pună aportul. Și din când în când și trebuie să spună și el. Într-adevăr, și Satana și Dumnezeu au oameni în funcții înalte, chiar și prin ministere. Dar numai că Dumnezeu au factori decizionali. Și din când în când lui Satana îi dă peste bot. Astăzi și cu timpul va rămâne... Încearcă Dumnezeu, ca să zic așa sau cum? Va rămâne de văzut, chiar o să vadă întreaga țară, că Dumnezeu, adică binele, triumfă, iar lumina astupă întunericul. Ați putea să scrieți o carte despre Dumnezeu, dar totuși, de ce nu i-ați îndrumat pe băieți de la început să depună plângere? Că asta e o mare problemă. Nu, că nu ne conduce Sandu Geamănu sau suntem săgeți. Nu că vă conduce. Ideea este că e mai mare, da, știe să vă dea un sfat mai bun și că normal așa ar fi trebuit să faceți, să depuneți o plângere că... Este doar un prieten de familie, că e ca un unchi. El are 40 de ani, noi avem 20 de ani. Păi tocmai din cauza asta. Eu sunt prieten... domnul Sandu nu i-a spus să depună plângere la poliție? Când i-ați văzut în ce hal arătau, dacă spuneți că erau bătuți, vă spun sincer. Mi-ar fi făcut plăcere să îi îndrum, dar nu sunt organul competent și autorizat de stat ca să pot să îi îndrum, să pot să arestez pe Gigi Becali. Gigi Becali nu mi-a greșit mie, dacă a greșit altor persoane, altor forțe cunoscute sau necunoscute. Chiar și acum când dau interviul ăsta sunt ferm convins că ochii care nu-i văd mă vede. Dacă mi-am depășit atribuțiunile și dacă am greșit cu ceva, îmi cer scuze celor care merită scuze de la mine, nu familie Becali sau altor țigani, că oamenii ăștia nu... Spuneți despre oamenii care sunt în direct acum la noi la OTV și vă acuză că le-ați lovit copilul sau nu știu exact. Doamnă, în direct am impresia că pentru mine există domnul Dan Diaconescu care îl respect. Am mai fost invitat la dânsul datorită invitației dânsului care am fost invitat de acum 7-8 ani de zile, am ajuns pe la pușcărie, pentru că am vorbit ceea ce nu trebuia. Poate am vorbit și greșit. Adică ați venit într-o emisiune și apoi ați fost arestat? Am fost arestat, dar știe domnul Dan Diaconescu, dar asta este, dacă am greșit, am plătit și nu mai are rost trec.